Salut, secundă! Băutură carbogazoasă, rece și răcoritoare. Nu despre asta, nu în concret, ci despre ceva atrăgător. Vă invit la film. Astăzi vom discuta despre fertilizarea acvariului nostru cu dioxid de carbon. Am o noutate foarte faină. Firma poloneză Aquart. Ai noștri pot. Ascultați, setul se numește Soda System și se potrivește cu sticlele de la sistemul Soda Stream pentru a vă face băuturi carbogazoase. De ce să producem CO2 suplimentar? Cum putem beneficia de CO2 deja produs în beneficiul nostru și al mediului înconjurător? De ce să faci băuturi alcoolice, să te joci cu lămâi acide și să le amesteci împreună? Mi-a explodat pe birou. Reacție rapidă, nu? Știți? Să producem CO2 din noroi, cum avem o soluție gata. Și e interesantă din punct de vedere financiar, că pe un portal popular de licitații puteți cumpăra o sticlă originală de la Soda Stream, puteți cumpăra o înlocuitoare, sticlele au 425 de grame, 35 de capacitate, dioxid de carbon și nu trebuie să zburăm ca să știm că trebuie să umplem o sticlă mare, pentru că nu toată lumea are posibilitatea. De exemplu, prietenul meu locuiește în Marea Britanie și are mereu o problemă să-și umple o sticlă mare, dar bănuiesc că dacă merge la un magazin de electronice din orice oraș mai mic de la noi, probabil că și acolo își poate duce o sticlă goală cu ușurință. Ei bine, aceasta este completă, pare gol, ia o sticlă așa, plătește cam 40 zloty într-un magazin de electronice, plătește doar pentru schimb, returnează gol, primește plin și pe portalul nostru de licitații poți umple o sticlă cu aproximativ 8-9 zloty, poți cumpăra o înlocuire plină cu aproximativ 30 zloturi și această sticlă ar trebui să ne țină mult timp, simplu, ușor și plăcut. Pur și simplu scoateți din sistem dacă aveți unul acasă, iar dacă nu, aveți opțiunea de a face o astfel de găleată și puteți să vă gazificați, dar nu băutura, ci acvariul nostru frumos și colorat. De asemenea, vă invit la unboxing să vedem cum arată, ce este în cutie, ce este înăuntru, cum se fixează și cât durează. Și aici avem toate elementele setului Aquart Soda System. Sevi solide, groase și rezistente pentru CO2, agățătoare pentru geam. Aceasta este din sticlă, dar mai trebuie să fie și una din acril, altfel aș avea două din sticlă în curând. Este important să am ambele tipuri de agățătoare pentru a evita potențialele probleme. Un element crucial în set este reductorul de CO2, care este extrem de important. Sistem de reducere a CO2, manometru, racord rapid pentru sticlă de bule, supapă de precizie și supapă de admisie, adică ne setăm inițial, iar apoi putem regla perfect cât dioxid de carbon dorim să furnizăm acolo. Ceva în engleză, două supape, montaj rapid de 6 mm și nu înțeleg ceva aici, pentru că textul este în limba engleză. Aici, codul de bare probabil ne duce la pagina producătorului. Aici avem un reductor CO2 în limba poloneză pentru sistemul Soda Aquart. Și aici avem ce? Reductorul se potrivește perfect cu sistemul de Soda, iar conectorul folosit este standardul TR214. Aceasta este exact, ascultați, această sticlă albastră.
Acesta se potrivește la acest lift. Aici este originalul, iar eu am și o replică cu aceeași filetare care imită perfect aspectul și funcționalitatea acestuia. Ascultați, așa cum v-am comunicat anterior, butelia conține 425 de grame de dioxid de carbon, așa cum v-am spus mai devreme. Și să ne uităm mai atent la acest reductor într-o clipă. Drăguț. Are presiunea de 2000 psi, cuplaj rapid, supapă de precizie, merge foarte bine și este greu în utilizare. Și aici este supapa de siguranță secundară, o apăsăm aici, garnitură și o înșurubăm pur și simplu pe butelie. Vom lăsa asta aici. Este un obiect elegant, frumos realizat și își face treaba foarte bine. Următorul element al setului este difuzorul de CO2 acrilic. Arată ca și cum ar fi făcut din ceramică arsă, dar nu este. El e din fibre ceramice. Vă spun imediat diferența față de prăjirea obișnuită. Aici e instrucțiunea. La acvariu. Acesta e elementul. Ascultați ce e asta. Difuzor acrilic cu sferă de fibră ceramică. Nu confundați cu un ciocan confecționat din ceramică. Ascultați, voi citi, pentru că nu am o memorie atât de bună. Masa ceramică este arsă, iar apoi apar canale mici. Așa se face un e-mail ceramic obișnuit. Procesul de fabricare a fibrelor ceramice se realizează prin furnizarea unei mase ceramice unui impuls electromagnetic puternic, astfel încât să se formeze fibrele, apoi acestea sunt spălate, apoi formate sub presiune mare și din nou spălate. Prin acest proces se formează micropori cu diametru mai mic și cu o cantitate mai mare decât la presiunea obișnuită. Spiecul cu fibră este nu doar mult mai dens, ci și mai dur și mai rezistent decât cel obișnuit. Vă rog, nu crăpați. Bun, vom verifica. Doar vom verifica cum bate vântul. Ar trebui să fie super turbo mici, microbule. Un lucru foarte important, chiar au scris pe ambalaj, să fie plasat în apă timp de 24 de ore înainte de prima utilizare. De aceea am 2 pâini, iar unul dintre ei s-a înmuiat deja începând de ieri. Totul trebuie să fie într-o stare picobello, în vârf. Aha, cum arată el? Zenec, nu grăbi! Expoziție. Acril. Vizită plăcută. Bucurați-vă! Îmi îndrept privirea și o fixez cu atenție. Observ că nu are culoarea albă, nu-i așa? Doar alb și nimic altceva. Porii sunt atât de mici încât nu am ochelari, deci nu văd nimic. Vom vedea cu siguranță cum va sufla în acvariu și cum se va comporta. Vă rugăm să ascultați cu atenție. Următorul element este contorul de bule de CO2. Pentru a conecta rapid un racord pentru furtunuri pneumatice turbo de 6 mm, vă rugăm să utilizați un racord adecvat și să-l conectați rapid la contor. O companie poloneză, nu există multe în poloneză, în afară de un contor de CO2. Aici e contorul de bule de CO2. Acesta este elementul. Asta e făină. Și uitați, nu va ieși. Apăs pe buton și pleacă. Apăs și fac click și dispare. Ah, că are un dinte atât de frumos. Sunt doar șerpi obișnuiți. Asemănător, ascultați șerpi mici și agil. Supapă antiretur. Apa nu se retrage. Deci 2 într-un singur element. Aici, unde se toarnă apa? Aici. Deci o să facem asta pentru că bulele vor zbura în sus. Dar există o supapă. Capacele din aluminiu.
Este din plastic sau din sticlă? Niciun sunet? Vă voi spune nu știu. Dar pare să fie solid și gros, ceea ce îi conferă o aparență deosebit de robustă și greoaie. Și încă o chestie. Consumul de energie electrică. Adică eu vorbesc în poloneză așa și brusc pe mijloc frumos. Selenoid. Irigarea cu CO2 pentru plante acvatice, utilizând dioxid de carbon. Acvariu. Valoarea curentului este de 17 pcm, iar produsul are un grad de protecție IP65. Tensiunea de alimentare este de 230 VIC și acesta este un aspect important al dispozitivului. E bine că este prezentat aici pentru că întotdeauna sunt detalii în cap. Și dacă avem o sticlă, avem aici un regulator, pur și simplu îl conectăm la furtun. Doar pe șarpe, nimic altceva. Și nu ne va ierta. De asemenea, eu sunt un programator aici în această companie. Dăm CO2, plantele produc O2. Și aici avem o reprezentare frumoasă a componentelor sistemului de CO2. Dosar porc, cablu gros, nimeni nu a economisit, acolo nu a dat defect. Am uitat direcția deja. Deci după aceasta vom amplasa niște întrerupătoare electrice într-un anumit loc pentru a ne permite controlul alimentării cu curent electric în zona respectivă. Aici este scris. Intrăm, ieșim. Salut! Să ne construim setul nostru împreună, să fim productivi. Asamblare. Uitați-vă, copii. Nu folosim niciun unelte. Aici nu sunt niciun fel de șuruburi, chei și alte minuni. Noi doar luăm, învârtim și apoi uităm acum. Uneori, uităm să ne întoarcem și să privim în urmă. Dar este important să ne amintim că trecutul nu poate fi schimbat. Bolt! Avem presiune. Sfârșit. Instalat. Funcționează. Ne dăm un aparat pentru numărat bule, în loc să le numărăm cu mâna. Vom conecta solenoidul. În a doua secundă, observăm că avem și un șarpe periculos în preajmă. De aici sus, privirea ta zboară. Fic! A doua persoană se află aici. Ficțiune literară. Un alt șarpe a fost adăugat în acvariu împreună cu celelalte animale acvatice deja existente acolo. Și apoi ne conectăm la acesta. Apoi putem utiliza difuzorul pentru a asculta muzică. Sfârșit. Raftul cu unt. Desigur, înainte de a deschide robinetul de gaz, umplem contorul cu apă pentru a număra bulele. Vă voi arăta din nou reglajul preliminar cu această supapă. Logo-ul se poate citi în mod egal cu acesta. Apăsăm și se rotește la momentul respectiv. Observați, este deja aproape în poziție verticală și este cu susul în jos, adică reglarea preliminară a cantității de dioxid de carbon furnizat. Concurența nu există așa ceva. Un alt sfat, ascultați, poate fi așa, adică clasic, numărător în sus, dar dacă scoateți acest clește rapid, cum îl numesc eu, nimic nu împiedică să conectați o electrovalvă, și să puneți contorul de bule într-un alt loc, de exemplu, în partea de jos a instalației de apă, pentru a facilita citirea și monitorizarea consumului. De asemenea, există o mulțime de posibilități. Ce îi place fiecăruia? Vă rog, bulele sunt. Putem să o putem intensifica și să ne asigurăm că facem tot posibilul pentru a obține rezultatele dorite. Vă rog, butelia este conectată și gata de utilizare. Mulțumesc pentru atenție. Adevărată șampanie într-un acvariu plin cu apă. Foarte frumos suflă. Este simplu. Butelie, regulator, contor cu bule, electrovalvă, difuzor și o butelie pentru băuturi carbogazoase. Nu cred că ar fi putut fi mai simplu. E mic și drăguț, într-un dulap mic, folosit pentru un acvariu mic. Secțiunea de comentarii
este întotdeauna disponibilă. Voi verifica și folosi acest set în noul proiect. Într-un acvariu vegetal de acest fel. Și aici voi adăuga un comentariu sub acest videoclip că 3 bule pe secundă au fost suficiente pentru atât de multe zile. Pentru astăzi. Stați în căldură. Salutare!